Halucinații, fratele meu. Da, eu credeam că el a... Am avut o halucinație, frate. Shadow, Da. Shadow, ce s-a întâmplat aici? Aici. Am avut o halucinație. Aici. Cât e ceasul? Nu pot să cred. Nu mă crezi. S-a întâmplat ceva aici. Eu eram cu spatele așa și deodată s-a spart blocurile, dar nu înțeleg de unde. Da. Nu știu, frate, ce s-a întâmplat. Ce naiba s-a întâmplat în acest loc, în acest număr. Ce? Dar animatronii aia... Deci, bă, se termina ora, deci... Ajutor. Mi-a luat... Deci recunosc, a intrat ăla peste mine și... Este 5:57. E 5:57. Uite-te, băi. Da, mă, vezi. Ce se întâmplă? 5:57. Dar animatronii ziceau că s-a spart. Șeful mă va omorâ. Mă va omorâ. 5:58. Mai am doar 2 fucking minute. Mam. 5:59. Cine e în vent? Nimeni. 3 secunde. 3, 2, 1. Ding dong, ding dong. Sper că să mă întorc dimineață și ca să repar tot ce s-a întâmplat cu acea chestie care ziceau animatronii. Ok, eu am fost Andrei, locul ăsta e foarte ciudat și ne vedem data următoare. Dacă nu vreți să știți. Pa, pa!